Capitolul 15. Gânduri despre iubire. Într-o zi, înainte să învăț tehnica de eliberare, mi-am prins degetele sub roțile căruciorului. M-am speriat atunci foarte tare. A venit o ambulanță și medicii mi-au bandajat degetele. Am rămas însă cu teama că povestea s-ar putea repeta. A trecut mult timp până când durerea din degete mi-a trecut. Mama spune că 2 săptămâni. Am învățat apoi de la părinții mei tehnica de eliberare și am început să o aplic împreună cu frățiorul meu. Într-o altă zi mi-am prins degetele sub ușa laterală a microbuzului familiei. Atunci mama m-a întrebat dacă îmi pot iubi degetele. În loc să mai plâng speriată ca prima oară, am început să-mi iubesc degetele. Frățiorul meu era calm și mi-a spus că îmi iubește degetele și tot ce s-a întâmplat. Am continuat să-mi iubesc degetele din ce în ce mai mult. Peste foarte puțin timp, orice durere a dispărut. Vivian, în vârstă de 5 ani. Poveste relatată mamei sale. Cum poate fi găsită iubirea? Am căutat iubirea în cele mai nepotrivite locuri, în prea multe chipuri. Am căutat-o în privirea ta, în speranța că voi găsi ceea ce visam. Un prieten și un iubit. Dumnezeu să binecuvinteze ziua în care voi descoperi o altă inimă în căutarea iubirii. Ai recunoscut probabil versurile cântecului din Waylon Jennings. Asta fac majoritatea oamenilor din această lume. Își petrec întreaga viață căutând iubirea în prea multe fețe. Ei caută iubirea acolo unde nu o pot găsi, în lumea exterioară. Cine știe când au luat această decizie? Poate chiar când erau în leagăn, cu toți acei adulți aplicați asupra lor care îi răsfățau. Poate că atunci au ajuns la concluzia că își doresc să fie iubiți și că iubirea există undeva în exteriorul lor și că trebuie să le fie oferită de alții. Cine nu obține această iubire exterioară trăiește în suferință și tânjește în continuu după ea. După aceea, oamenii caută iubirea în toate locurile în care nu o pot găsi. Lester Levinson a făcut o mare descoperire. El a realizat că atât timp cât a căutat iubirea în lumea exterioară, așteptând să o primească de la alții, a fost bolnav, s-a simțit mizerabil și a suferit în toată perioada în care a așteptat să fie iubit de alte persoane, a trăit într-o stare de negativitate. Pe de altă parte, Lester a descoperit că ori de câte ori a mis el însuși iubire, a trăit într-o stare de spirit pozitivă și a fost sănătos, fericit și bogat. El a înțeles că atât timp cât a așteptat să fie iubit de alții, până starea lui interioară a depins de aceștia. Atitudinea lui a fost de tip: dacă mă vei iubi, mă voi simți bine. Aceasta nu este iubire. De fapt, este chiar opusul iubirii. Cu această ocazie, Lester a înțeles că atât timp cât îți dorești să fii iubit de altcineva, tu nu dai dovadă de iubire, ci de neiubire. El a ajuns astfel la concluzia că iubirea este sinonimă cu dăruirea, cu dorința permanentă de a le oferi ceva celorlalți fără a aștepta nimic în schimb. Ea echivalează cu dorința că cei din jurul tău să aibă tot ce își doresc, chiar dacă nu le poți oferi întotdeauna personal aceste lucruri. După ce a făcut această descoperire, Lester și-a propus să elimine din conștiința sa toate sentimentele de neiubire. A lucrat mult cu el însuși, dar când a terminat, a descoperit că ceea ce a rămas în loc era esența ființei sale, care era un ocean de iubire pură. Cu această ocazie, el și-a vindecat corpul, dar și restul vieții. Lester ne-a arătat tuturor calea. Orice om poate descoperi iubirea privind în interiorul său. Iubirea este esența noastră a tuturor, dar este ascunsă de sentimentele noastre de neiubire. Noi nu ne iubim suficient de mult pe noi înșine. Personal, practic zilnic renunțarea la dezaprobare și cultivarea aprobării de sine. De când am aflat această tehnică, o consider neprețuită. Ea mi-a deschis ochii și m-a ajutat să înțeleg că nu voi putea obține niciodată aprobarea altor persoane
pentru simplu motiv că aceștia nu cunosc această vibrație. Ei nu reușesc să se aprobe nici măcar pe ei înșiși. Singura soluție este să-mi ofer singura aprobarea și iubirea de care am nevoie, iar această iubire se află în interiorul meu. Carmen Havaie. Oamenii caută iubirea în ochii semenilor lor și la un moment dat li se pare că o întâlnesc. Așa ajung ei să se îndrăgostească. Persoana de care se îndrăgostesc este la fel ca ei și ea așteaptă să primească iubire de la altcineva. Așa se nasc relațiile. Din păcate, oamenii descoperă în scurt timp că persoana de care s-au îndrăgostit nu are niciun pic de iubire de oferit. Dimpotrivă, ea așteaptă să fie iubită de ei, la fel cum ei așteaptă să fie iubiți de ea. De aceea, există atâtea relații nefericite în lume. Toată lumea așteaptă de la celălalt ceva ce acesta nu are. Nu-i de mirare că rata divorțurilor este atât de mare și că există atâtea probleme familiare. Atâta mânie și atâta frustrare în cadrul relațiilor. Oamenii caută iubirea acolo unde aceasta nu există. În realitate, întreaga iubire din univers se află deja în interiorul tău și a existat dintotdeauna aici. Este suficient să renunți la sentimentele tale de neiubire pentru a o descoperi. Esența ființei tale este un ocean de iubire. Așa a fost dintotdeauna și așa va rămâne de-a pururi. Cei mai mulți oameni nu realizează acest lucru pentru că s-au obișnuit foarte mult timp să caute iubirea în cele mai nepotrivite locuri. Încearcă să înțelegi acest lucru, că nu trebuie să pleci nicăieri în căutarea iubirii, întrucât aceasta se află deja în interiorul tău, exact acolo unde te afli. Sinele tău este plin de iubire. La ora actuală am înțeles că dispun de întreaga iubire din lume. Am înțeles din experiență directă că nu mai trebuie să caut iubirea în altă parte. O, ce bucurie mi-a adus această revelație! Este indescriptibil. P.M. California. Am practicat dăruirea iubirii și aprobării. Ofer servicii la domiciliu, așa că într-o zi m-am dus acasă la cineva și i-am făcut o prezentare. În tot acest timp am continuat să emit iubire pentru femeia din fața mea și pentru mine. La sfârșit mi-a spus că mai așteaptă câteva prezentări de la alte persoane și că mă va suna. M-a sunat chiar a doua zi și mi-a spus: ne-am decis să te angajăm. Ai ceva cu totul special. M-am simțit extrem de bine în compania ta. În aceeași zi am primit alte 5 telefoane de la oameni care erau interesați de prezentări. Într-o perioadă în care afacerile merg foarte prost. În acea săptămână mi-am programat 3 prezentări și am fost angajată de fiecare dată. Toți clienții mi-au spus același lucru. Simt că pot avea încredere în tine. Mă simt bine în prezența ta. Metoda este într-adevăr magică. C.V. California. Ia decizia de a avea parte de o zi specială plină de iubire. Ca să ajung la biroul meu din San Francisco, trebuie să merg cu mașina 120 de kilometri, trecând peste podul Bay Bridge, într-un trafic de melc. Într-o zi m-am decis să le transmit tuturor șoferilor aprobarea mea și să mă deschid plin de iubire în fața drumului pe care îl aveam de făcut. Mi-am compus chiar un cântec de iubire pentru călătoria cu mașina, pe care îl fredonez zilnic atunci când trebuie să merg către serviciu sau să mă întorc acasă. Ajung astfel la destinație senin și plin de energie, indiferent cât de mult a durat drumul și ce incidente s-au petrecut de-a lungul lui. Deborah, California. Viața ta, fericirea ta și iubirea ta depind numai de tine. Nimeni altcineva nu poate interfera cu ele. Viața îți oferă întotdeauna lucrurile la care te gândești frecvent. Orice îți propui să faci, stabilește-ți întotdeauna intenția. O intenție este un obiectiv în miniatură. Fără ea, este ca și cum ai pluti în derivă pe valurile oceanului vieții. Acestea te pot arunca oriunde, inclusiv în mijlocul stâncilor care te pot zdrobi. Intenția reprezintă o decizie luată în avans, prin care stabilești încotro te îndrepți și care este destinația la care îți propui să ajungi.
Stabilește-ți intenția, orice ți-ai propune. Începeți întotdeauna ziua prin stabilirea intențiilor tale. De-a lungul zilei, amintește-ți de intențiile pe care ți le-ai propus pentru a verifica dacă păstrezi cursul dorit. Mai presus de orice, stabilește-ți intenția de a fi plin de iubire indiferent de ceea ce se întâmplă. Ia decizia de a te lăsa condus de iubire. Alimentează-ți motoarele cu iubire, căci aceasta este cea mai puternică forjă din univers. Atât timp cât vei emite iubire, vei avea parte din plin de ea. Amintește-ți că iubirea are aceeași vibrație ca și fericirea, pozitivitatea, succesul și abundența. Intenția de a fi plin de iubire echivalează cu decizia de a trăi la unison cu vibrația iubirii, care reprezintă cea mai înaltă energie din univers. De aceea, ia decizia de a trăi întreaga zi în iubire, indiferent de ce fac și ce spun ceilalți oameni, indiferent de ce afli la știri, indiferent de ce îți spune șeful, soția, copiii, indiferent de situația contului tău bancar și de eventualele dureri fizice. Stabilește-ți intenția de a fi plin de iubire și amintește-ți în permanență de ea. Atât timp cât vei emana vibrația iubirii, o vei vedea pretutindeni și o vei găsi în permanență. Susținerea acestei intenții îți va garanta succesul în orice demers. Te vei bucura de abundență, de sănătate și de pace interioară, pentru că vibrația acestora este sinonimă cu vibrația iubirii pe care o emani. La ora actuală, dorm mai bine decât în toți anii din urmă. Nu mai iau medicamente pentru artrită și mă simt infinit mai bine. Viața mea s-a îmbunătățit la toate capitolele. B.L. Ohio. Practică iubirea, dovedește-ți singur că metoda descrisă în această carte funcționează. Stabilește-ți această intenție. Fii plin de iubire și privește ce se întâmplă în viața ta. Întreaga lume ți se va așterne astfel la picioare. Stabilește-ți intenția de a fi plin de iubire și verifică toate aceste lucruri. Vei atrage către tine toate comorile acestei lumi. Simplifică lucrurile. Lester Levinson ne-a explicat tuturor de ce suntem nefericiți și ne-a învățat ce trebuie să facem pentru a schimba această stare de lucruri. El ne-a spus, simplifică lucrurile. Minții egotice nu îi plac însă lucrurile simple, ba dorește să complice întotdeauna totul și ne spune că motivele pentru care suntem atât de nefericiți sunt extrem de complexe. Lester afirmă însă cu totul altceva. Nimic din ceea ce se pare complicat nu este cu adevărat complicat. Mintea ta este singurul lucru complicat din lume. Motivul pentru care ești nefericit este cât se poate de simplu. Nefericirea ta se datorează exclusiv sentimentelor tale de neiubire. Soluția este la fel de simplă. Renunță la aceste sentimente. Renunță la dezaprobare și ceea ce va rămâne în loc va fi fericirea cea mai pură. Mintea ta dorește să-ți complice din ce în ce mai mult viața. Acum știi de ce ești nefericit, dar mintea ta îți spune să continui să cauți motive. Ea încearcă să te convingă că trebuie să mai existe și alte cauze. Este ceva care lipsește. Trebuie să mai citești și altă carte. Trebuie să participi și la alte seminare, etc. Mintea nu poate fi satisfăcută vreodată. Ea continuă să se agite, chiar dacă ai primit răspunsul la toate întrebările pe care ți le-ai pus vreodată. În romanul Terenul cu diamante de Russell Cornwell, fermierul Hafid își dorește cu disperare să se îmbogățească, dar este convins că nu va putea face niciodată acest lucru atât timp cât va păstra ferma. Drept urmare, el își vinde ferma și călătorește prin întreaga lume în căutarea norocului. Nu găsește însă nicăieri decât disperare și angoasă. Între timp, cel care i-a cumpărat ferma descoperă cea mai bogată mină de diamante din regiune. Hafid a stat tot timpul pe sursa fabuloasă a împlinirii tuturor viselor sale, dar i-a dat cu piciorul și și-a căutat norocul în altă parte. Și tu dispui de o astfel de mină de diamante. Tu cauți iubirea în toate locurile nepotrivite, la fel ca Hafid, deși ea se află chiar în locul în care te afli la ora actuală. Nu trebuie să pleci nicăieri în căutarea ei.
Tot ce trebuie să faci este să o scoți la suprafață prin renunțarea la sentimentele tale de neiubire. Tot ce trebuie să faci este să acționezi. Am înțeles în sfârșit că pot iubi totul simultan. Îmi pot iubi mintea, sentimentele și corpul. Ce poate fi mai puternic decât asta? E.S. New York. Fericirea este sinonimă cu iubirea. Gândește-te la o persoană care îți displace. Să spunem că este cineva care te enervează. Îl poți iubi? Nu spune nimeni că trebuie să iubești ce face sau ce spune. Dar poți iubi ființa sa eternă și infinită? Probabil că te întrebi, bine, dar de ce trebuie să iubesc această persoană? Mai întâi de toate, iubirea tuturor lucrurilor și a tuturor ființelor este cel mai inteligent lucru pe care îl poți face. Vibrația ei este întotdeauna pozitivă, iar pozitivitatea atrage după sine abundență și fericire. Bine, pot fi pozitiv chiar dacă trebuie să-l iubesc pe cutare criminal sau pe cutare politician? Depinde numai de tine. Dacă dorești, tu poți adopta o atitudine pozitivă și plină de iubire sau una negativă de respingere. Ori de câte ori antipatizezi pe cineva, tu transmiți în jurul tău un câmp de energie negativă, care este una cu tine. Atunci când îți exprimi un sentiment de neiubire față de cineva, ego-ul tău îți spune că tu i-ai făcut-o și că o merită pe deplin. În realitate, singura persoană căreia i-o faci ești chiar tu, căci energia negativă te doboară întotdeauna, mai devreme sau mai târziu. Tu trebuie să iei clipă de clipă o astfel de decizie. Indiferent cu ce te confrunți, poți adopta o atitudine pozitivă și plină de iubire sau una negativă de respingere. Oamenii au o minte ciudată. Ei cred întotdeauna că negativitatea poate aduce ceva bun în viața lor. Cum s-ar putea întâmpla așa ceva? Cum ar putea atrage negativitatea ceva pozitiv? Ba nu poate atrage decât și mai multă negativitate. Numai pozitivitatea poate atrage iubire, succes, fericire și abundență. Sentimentele lipsite de iubire nu sunt decât un obicei prost pe care ne l-am format cu mult timp în urmă. Din motive stupide, noi credem că acestea ne sunt de folos într-un fel sau altul. În realitate, ele nu ne fac decât să ne simțim mizerabili, să ne îmbolnăvim și să ne privăm de abundența pe care o merităm. Oamenii doresc să aibă libertatea de a iubi și de a urâ pe sine. Într-adevăr, ei dispun de această libertate, dar ea reprezintă însăși cauza pentru care uneori se simt fericiți, dar de cele mai multe ori se simt mizerabili. Atunci când joci acest joc al minții, este ușor să uiți de partea cu ești în realitate. Este ușor să uiți că singurul lucru pe care ți-l dorești de fapt este o viață senină și fericită. Iar în scurt timp te trezești că numărul celor pe care îi detești este mult mai mare decât a celor pe care îi iubești. Dacă vei înțelege acest mecanism, vei realiza că ori de câte ori eviți atitudinea pozitivă și plină de iubire, tu alegi practic vibrația negativității, cu toate nenorăcirile pe care le atrage aceasta în viața ta. Care este soluția? Soluția este simplă. Renunță la toate sentimentele tale de neiubire, chiar dacă nu vei putea face acest lucru dintr-o dată, ia-le pe rând. Cu cât vei elimina din conștiința ta mai multe astfel de sentimente negative, cu atât mai mult loc va rămâne în ea pentru cele pozitive. De altfel, procesul nu trebuie să dureze foarte mult timp, căci iubirea și pozitivitatea au o mare putere transformatoare. Ele îți vor oferi infinit mai multă energie decât poți bănui la ora actuală. Dacă nu te bucuri de abundență în toate domeniile vieții tale, știi ce ai de făcut. Renunță la negativitate, adică la sentimentele tale lipsite de iubire. Umple-te de iubire. Te asigur că aceasta îți va schimba viața. Fă din iubire un mod de viață și privește schimbările pozitive pe care le generează ea. Într-o seară am trăit o experiență foarte profundă. M-a invadat atunci o iubire necondiționată și absolută, că nu am mai experimentat niciodată în viață.
Iubirea curgea în toate direcțiile, nepărând să aibă o direcție sau un curs. De fapt, nu curgea la fel ca un râu, ci era omniprezentă la fel ca un ocean. O comparație mai bună ar fi aceea cu o stea care explodează, iar energia ei se revarsă în toate direcțiile. În acea noapte nu am avut nevoie de mai mult de 2 ore de somn. M-am culcat la ora 10 și m-am trezit la ora 3, perfect odihnită. Iubirea continua să curgă prin mine inclusiv a doua zi și într-o mai mică măsură și în următoarea. A fost una dintre cele mai puternice și mai uimitoare experiențe din viața mea. MM, California. Pune iubirea la baza tuturor acțiunilor tale. Am descoperit în sfârșit că încrederea în sine derivă din renunțarea la prostul obicei de a mă condamna singur și din înlocuirea lui cu iubirea de sine. Credeți-mă, este o mare diferență. Nu mai pot imagina revenirea la vechiul meu mod de viață. R.C. Illinois. Atunci când ești plin de iubire, faci întotdeauna ceea ce trebuie. Tot ceea ce faci și ce spui devine eficient. Atunci când ești plin de iubire, acțiunile tale devin corecte, pentru că decizia care stă la baza lor este luată în momentul prezent. Ea este bazată pe intuiție. Atunci când ești plin de iubire, dialogul mental dispare, mintea se liniștește și devine limpede. Acțiunile derivate din neiubire sunt greșite și fac întotdeauna rău, întrucât se nasc din negativitate. La baza lor stau întotdeauna percepțiile din trecut. Toate sentimentele negative lipsite de iubire își au sursa în trecut. Atunci când trăiești momentul prezent, nu poți emite sentimente de neiubire. Acestea sunt întotdeauna reacții automate învățate în trecut. Atunci când nu pui iubirea la baza acțiunilor tale, acestea nu pot aduce nimic bun, căci negativitatea nu poate genera niciodată ceva pozitiv. Să luăm câteva exemple. Să spunem că te enervezi pe cineva. După o vreme, mânia ți se mai domolește, fiind înlocuită de multe ori de o stare de vinovăție. Mânia și vinovăția sunt 2 emoții lipsite de iubire care nu pot aduce niciodată ceva bun în viața ta. Teama este un alt exemplu. Majoritatea acțiunilor născute din teamă se sfârșesc cu regrete. Nu ar fi trebuit să fac acest lucru, nu ar fi trebuit să spun acest lucru, ar fi trebuit să fac cutare lucru și nu l-am făcut. Ar fi trebuit să spun cutare lucru și nu l-am spus. Teama și regretele sunt alte 2 sentimente negative care nu pot aduce niciodată ceva bun în viața ta. Care este atunci soluția? Soluția este întotdeauna aceeași. Pune la baza tuturor acțiunilor tale iubirea și energia ei pozitivă. În acest fel, ele vor genera întotdeauna efecte armonioase, de pe urma cărora toată lumea va avea ceva de câștigat. Primul beneficiar al acțiunilor tale pline de iubire este chiar propriul tău corp. Neiubirea are aceeași vibrație ca și boala, dezarmonia și dezechilibrul. În schimb, iubirea este sinonimă cu armonia, de aceea, atât timp cât vei acționa cu iubire, nimeni nu se va putea atinge de tine și nu-ți va putea face rău. A trăi în iubire înseamnă a trăi în armonie cu Universul. Aceasta este soluția. Pune întotdeauna iubirea la baza acțiunilor tale și nu vei avea parte decât de efecte pozitive. Răspunsul este iubirea. Am descoperit în sfârșit cine sunt cu adevărat. Am cercetat adânc înăuntrul meu și mi-am găsit sinele real. Am numai 18 ani, dar am trăit cea mai sublimă experiență din viața mea. B.V. Virginia. Fiul meu a trecut printr-o perioadă foarte dificilă și s-a întors la obiceiurile sale profund destructive. Am oscilat multă vreme între renunțarea la dezaprobare și dorința de a-l da afară din casă. Într-o bună zi m-am decis însă să nu mai emit decât iubire față de el și față de ceilalți membri ai familiei mele, apoi față de restul vecinilor, față de toți locuitorii orașului și față de întreaga lume.
În acea seară m-am gândit la fiul meu și am constatat că orice dezaprobare față de el a dispărut. I-am spus atunci cu seninătate că dacă nu își va schimba comportamentul, va trebui să plece din casă. Nimănui nu-i place să audă astfel de cuvinte. Dar fiul meu poate avea un comportament extrem. Totuși, dată fiind starea mea de spirit din acea seară, el a acceptat ce am spus. A început să meargă cu regularitate la serviciu și a renunțat la obiceiurile sale destructive. B.A., Texas. Iubește-te pe tine însuți și tot restul va veni de la sine. Povestea care urmează s-a petrecut pe când predam rugăciunea la o școală de duminică. Un băiat mi-a spus că nu știe să se joace cu ioioul. A încercat acest lucru în fața noastră și nu i-a reușit. L-am învățat atunci să-și spună că poate să-l facă să meargă, după care a încercat din nou și a reușit. Le-am spus atunci copiilor că asta înseamnă rugăciunea, să spună ceva frumos despre ei înșiși. Din punctul meu de vedere, aceasta este esența vieții. Iubește-te pe tine însuți și tot restul va veni de la sine. Spune-ți ceva frumos, exprimă-ți iubirea față de tine însuți și viața ta va deveni mai frumoasă decât îți poți imagina la ora actuală. Analizându-mi retrospectiv viața, mi-am dat seama că nu am avut niciodată probleme când m-am iubit pe mine însă. Dimpotrivă, totul s-a derulat lin în viața mea și chiar a celor din jurul meu. Metoda funcționează de minune, inclusiv atunci când îmi limitez iubirea doar la ceilalți oameni, dar atinge apogeul atunci când adaug la această atitudine și iubire de sine. De altfel, a te iubi pe tine însuți înseamnă automat a iubi și pe ceilalți oameni. Secretul succesului constă în a-ți aduce în permanență aminte de acest lucru până când se înrădăcinează în subconștientul tău. Mary Lane, California.